Un artist celebru a fost amendat pentru că a pictat un loc infect din capitală. Timp de 3 săptămâni, artistul a pictat zidurile unui loc insalubru din capitală, transformându-l într-un loc plăcut vizual, iar pentru asta a fost răsplătit de polițiști cu o amendă. Vicepremierul Vasile Dâncu s-a oferit să plătească el amenda. Artistul Vasile Mureșan, cunoscut drept Murivale, membru al Uniunii Artiștilor Plastici din România, a fost amendat de poliția locală pentru că a înfrumusețat un spațiu insalubru din București. Da, primesc o amendă că am pictat la kilometru zero. În locul respectiv zace în voia sorții o fostă toaletă publică dezafectată, unde și-au trăit ultimele zile 3 oameni ai străzii. Între timp, toaleta a devenit groapă de gunoi și adăpost pentru șobolani. Aoleu, Doamne, e plin de șobolani! Puh, nici nu mai am curaj să intru! Deci, un WC-ul abandonat, nu se știe cine e proprietarul, primăria spune că nu le mai aparține. Deci aici e un focar de infecție, de ciumă, de holeră la kilometru zero. Artistul a igienizat singur zona care era murdară și plină de gunoaie și a zugrăvit pereții cu var. Timp de 3 săptămâni în care a muncit neîntrerupt, fără să țină cont de vremea caniculară de afară, încet, încet, pereții goi și albi au fost acoperiți cu o serie de tablouri care înfățișează, printre altele, Madonna cu pruncul, Geneza Sixtină sau Binomul Primar. Întreaga poveste a ajuns pe o rețea de socializare și a stârnit indignarea internauților. O intervenție neașteptată a venit din partea vicepremierului Vasile Dâncu, care s-a oferit să plătească el amenda și chiar a mers la kilometrul zero, unde s-a întâlnit cu artistul. Mai multe persoane s-au oferit să plătească eventualele amenzi și îl roagă pe artist să continue să picteze.